Acum mai, hai. Stai mă să pună și șampanie. Descos sticla și pune șampanie în pahare. Bilă desface sticla. Păi da, dar să nu dă faci spre noi. Hai. Stăm aici ca să vedem. Ia-uzi mă, ea cântă, mă! Mulți ani trăiască, Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, ține-o sus. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Bilă sus, ține-o sus. Trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Bilă să trăiască, bilă să trăiască, la mulți ani. bravo, zi la mulți Suflă în ani! lumânări. De la mulți ani, buica. Suflă în lumânări, poate te ia cu amețeală. Suflă, Eva, și tu! Suflă și tu! Haide, hai să Puneți 1.000.000 de euro în gând și suflă în lumânări. Suflă! Bravo! Bravo, bă, băiatule, m-a suflat și el. Uitați-vă pe Eva, băi, cum a suflat în lumânări. Zi la mulți ani, bunica! Bunica! Cum, nu, acum zi Eva. De la mulți ani, buica. Buica. La mulți ani, buica. La mulți ani, buica. La mulți ani, buica. Zi la mulți ani, luminița!